repede. Uite-te. O pui la 2 leve. Păi, cred că e mama și cu tata, nu? Da. Uite cum ține aripile mama. Cât spui are? Care-i băiatul? Care-i bărbatul? Ăla în față. Da, vezi ce înfoiat e. Doamne, dar așa de mulți pui n-am mai văzut. 2, 3, da. Eu știu cum face. Cum? Cursul vechi al Dunării. Hai mă, uite acolo, treci. Am trecut nici el.